Suntem partenerul de încredere al fermierilor români care fac performanță. Oferind de peste 20 de ani o gamă completă de servicii și produse destinate agriculturii moderne. Propunem soluții sigure și transparente de valorificare a producției, adaptate nevoilor partenerilor noștri, venind în ajutor și cu posibilitatea de finanțare simplă și rapidă pentru dezvoltarea fermelor. Zi de zi suntem alături de fermierii din toată țara prin echipa noastră de specialiști și ne asigurăm că expertiza noastră dă roade. Depozitul nostru central de ultimă generație asigură aprovizionarea cu inputuri agricole a întregii rețele logistice naționale, formată din locații modern echipate, îndeplinind ultimele cerințe privind siguranța și protecția mediului. Folosim cel mai avansat sistem informatic de management al depozitelor, care permite automatizarea proceselor, planificarea livrărilor și urmărirea traseului produselor până la destinație. Comenzile sunt preluate prin intermediul dispozitivelor mobile ale echipei de teren și sunt procesate rapid, ajungând direct la depozitul central. Aici, echipa logistică AgriCover pregătește cu grijă produsele pentru fiecare comandă, spre a fi livrate prompt în fermele partenere. Zilnic, cele peste 100 de mașini de care dispunem transportă marfa în condiții optime la destinație. La nivel național, am dezvoltat o rețea logistică extinsă de depozite regionale pentru semințe, produse fitosanitare și îngrășăminte, astfel încât toate produsele de care fermierii au nevoie să ajungă rapid și în siguranță, oriunde în țară, pentru că agricultura nu așteaptă livrări întârziate.